De Black Friday revoluționăm lumea educației online și educației în materie de digital marketing. Am pregătit pentru tine o ofertă fantastică când vine vorba de educație, de cursuri, de suport, de acces la experți, de acces la mentori. Iar în 9 noiembrie, la ora 21, vom face acest anunț și vom arăta la ceea ce am lucrat în ultimele luni de zile. Noi, de când am pornit Duets Initiative, acum un an și jumătate, am format această divizie a educației online în cadrul Duets și am colaborat cu zeci de experți în domeniile lor. Am creat o echipă fantastică care a lucrat tot acest an non-stop la a crea materiale, la a crea cursuri, la a crea un suport extraordinar și acum a venit momentul să facem un pas înainte în dezvoltarea ceea ce dorim noi să facem și mai exact să facilităm accesul la informații de calitate unui număr cât se poate de mare de oameni. Iar acum a venit momentul să lansăm la ceea ce am lucrat în ultimele săptămâni. Dacă ești interesat să fii primul care află acest aspect, această ofertă și acest nou lucru pe care l-am pregătit, dă un click pe butonul de mai jos, ai un formular unde poți să-ți lași adresa de e-mail, să-ți trimitem o notificare în momentul în care lansăm și să fii primul care vei intra într-o nouă eră alături de Duets Initiative. Dă un click pe butonul de mai jos și eu te aștept.